Familia regală a României este din nou în doliu. Mama principelui Radu a murit la vârsta de 79 de ani. Era internată la spitalul din Iași și de o lună starea sa era extrem de gravă. În urmă cu 3 ani fusese diagnosticată cu o boală necruțătoare. Ultimele clipe s-au scurs în prezența celor 2 fii, principele Radu Duda și fratele său mai mic, profesorul universitar asociat la Universitatea Harvard din Statele Unite ale Americii. Mama principelui Radu va fi înmormântată în orașul în care s-a născut, în Bârlad.